Îl porni, e pornit, dar zic că e în cur cu liftul. În garaj, e cald în garaj. Păi, transpiratule, ieși de acolo. O să-l găsi. Nu găsi osul. Happy birthday! Băi, uite, osul e pe birou, ce pula mea. Unde pe birou? Ia uite-l, bă! What the fuck? Harry l-am pus. Ia uite-l, fantoma. Aaaa. Hai bă, că vreau ca pe vremuri, mă, să ne atace în continuu. Pe bune și eu. Da, cu mai ții minte că m-a atacat pe mine de 3 ori? Baguță tu tine, Cataline! Ia mă, hai, pucomișu, ha? Cum, Hai, ții, bă, sunt 10 grade. cum ar fi, mă, cum ar fi să arunci cu cuțitul spre cineva și să-l omori? Te-aș omorând? Bă, dar vedeți că poate aruncă dracu nebuna cu cuțitul. Bă, aruncă cu cuțitul. Borcanul te zacuscă. Happy birthday! Hai la etaj, hai Miran. Hai că hai, bă! Bă, două. Ia vezi și asta. Două, oh. UV-ul ceva. Se mișcă aici, te mișcă aici. Oh, coaie, te căcași pe tine cu aia. Bă, gata! Aha. A. A. Bine, închide asta ușa. A. Bă, la etaj clar nu e. Două pe ceas. Ia. Două pe ceas. Băi, la calculator, asta stă la calculator. Da, e gamer. Opriți-mă asta, bă, oprește-l, mă, idiotule! Eee. Bă, coaie, dar unde e? Că nu dau seama după temperaturi. Bă, coaie, gata. Diferență. În baia asta clar, nu? Sunt multe camere care sunt sub 10. Asta e 14 aici? 11, 10. 12 grade. Wow. 12 grade. Wow, Cristi, trebuie să fie sub 10. Aaaa, fuck! Băi, dar nu înțeleg. Bă, cred că e holu. Eu zic că e holu. Olu. Se aude televizorul jos. Păi îl porneam zaurul ăla cu oligofrenul. Îl opriam za orfanul oligofren. Bă, coaie, s-a închis o ușă. Coaie, s-a închis o ușă, se auzi o ușă. Mamă, pe lângă mine îi face pâl-pâl la bec, la ăștia. Cred că e holul de sus, eu zic că e holul. Că ăștia începură să se încălzească. Nu mai sus, la pe holie. Ăștia sunt toate calde, sunt peste 10. Numai holul e sub 10. Happy birthday! Happy birthday! Bă, camera asta, băi, asta e... Asta e, bă, asta e. Asta e camera, clar, asta e. Asta aici, din capăt de la etaj. Asta, eu asta cred că e. Asta cu tot cu baie sau doar baia? Da, cred că e doar baia asta. Sau? Dar de ce? Păi e sub 10 grade cu aia, n-ai termometru. A, mă mâncă și Lili. Bă, eu la 4 m-am dus, băieții. În pula. Acolo te duci tu mereu, zilnic. Ia vedeți, mai e vreuna sub 10, că dacă nu e camerele astea două sunt. 100%. Mai căutați prin casă. Eu, la mine e holul, coaie, la mine e holul, aici n-am. Eu zic că e fain. Bă, da mă zăpăci cu aia. Coaie, râsea asta, coaie, pe...
Aici. Ce prost ești. Aici. Aici. Unde? Bă, e super Aici. cald. Sunt Aici? uși. Nu, aici e super cald, aici e super cald. Bă, ia că mai văzut o cameră, mai văzut o cameră, uite asta. Aici, ia uite, asta e, aici e super frig. E sub 10 constant aici. Ei, da. A, pe ușa asta? De ce a deschis-o? Așa. Păi nu noi, ia vedeți cu UV-ul, vedeți cu UV-ul. Bine, ne luăm lumina, furtuna. Futu Unde-i mamii ei. generatorul, că nu știu. Hai cu mine, hai în beci, hai unul cu mine. Tu mamii ei. Mă duc eu. Te duci tu, hai du-te. Păi nu, zisei că merg cu tine. Aoleu. Happy birthday, happy birthday. Ce prost ești, ce prea ok. Happy birthday. Ia. Hai, băiatul, ia Bine. să-ți iau temperatura. Ia. Ia. Bă, deci ce cameră ai pe? Mă, vere, nu-mi place că tu ești prins, nu știu ce pula mea. Cu aia, cred că Gabi e fantomă. Care cameră? Mă, vere, gata cu mașina, te piși. Te piși în ea. Băi, dar nu știu, că uite că aici... Happy birthday, happy birthday. Bă, cu aia, cred că asta e aici. Ba nu, că crescură gradele aici, bahoi. Ba nu scăzură, nu crescură. Ba cresc, ba nu cresc, ba cresc, ba nu cresc. Să moară Gibilan. E, futu mami tău. Ia dați cu MF-ul pe ceas, că nu eu l-a prins ai. Care? Ceasul ăsta. Aici. Două. Bă, aici e sub, deci aici e sub 10 constant. Bă, da, mă, zăpăcii. Mă, ție mă doar făcut. Mă. Cu aia. Am deschis așa. Uite că e neamară cu mine. Ah! Că e rău. Mamă! Nu pe mine. Da, m-a luat. M-a luat. Muri Cristian. La lucrezi porniți. Bă, nu spune că lui iar curențul. Nu-l. Nu. Mamă, Ia, mamă, cu aia, la ușă, puțin la ușă. Mirone, dacă mor din casa ta, să fac pula! 4 MF-ul. Futu-ți gura, mătii. Nu pe Hamza. Nu pe Hamza, cu aia, vină cu aia, că nu pe Hamza, găbițule. Găbițule. Nu. Gata cu aia. Miroane, să moară mă sa. Nu pe Hamza. Îl pe Hamza! Aaaa! Mama a apărut! Eto! Fugi, lasă, nu! Aoleu. Pune că noi. Cu aia se spawnă în mine, ești prost? Cu aia! De crucific. Mamă, 1% sanity cu aia! Trecut prin... Am 0 ăsta. Bă, ia pastile, că ne lăsa Hamza. Ia una. Una, sus aici. Sus aici. Una. Una atât? Da, luăm mai târziu. Oh, mamă, ce fu. Mamă. Aia e camera clar, eu Țin zic. crucifixul în mână? Aia e. Crucifixul în mână? Aia e camera clar. Nu știu, frate, eu iau o de asta de Dacă aici. Nu Ia aș și- vere, ci pentru Păi ce ia crucifixul? și tu una de asta, să vedem dacă e Ghost Orb. Păi Nu ia, înțeleg. am pe cap. Ăsta e beciu. Stai mă, o mă!
Ăsta e etajul. Da. Hai. Hai să punem. Mamă. Am iau de aia. Ia-ți una de aia. Hai că te aștept aici. Vezi că mișcă. E, fută-te în gură care ești la ușă. Iar... Am să coai, mă urcă sigur. Pornesc MF-ul, da? Da, bagă-te. Hai cu camera, hai. Pune-și tu, du acolo. Nu știu. Da, pune unde? cele Pe pat, dracu știe. Nu știu, pune-și tu. Așa, hai că... Happy birthday. Aaaa. Ce mai am? Mai am o poză. Mai am o bășină și mor. Coaie. Fugi. Ce? O văzuși? Închisă dulapul. Da, închisă dulapul. Să intre pe modul vânare, știi, să ieși tu să mă prindă pe mine. Stai așa, ce iau? Mai iau cameră? Mai ia, că Nu mai mai punem. Mai ia, punem. Uite ce aruncă ăștia, uite ce aruncă. What? Ia stai. Uite, Ghost Orb. Aha. Lumința, uite. Da, Uite-l Chirici. Da, mă văzut eu. Deci ce punem? Ghost Orb. Bă, dar noi trece Atât? prin... Momentan, da, pe altceva nu mai avem. Ia-i cu tămâia. Ia-o de asta de tămâie, iau eu bricheta. Ăștia. Da, bă, că ăștia aruncă aici. Ia spirit box-ul. Sau hai, lasă că luai eu brichetă, iei tu tămâie. Tămâia, uite Care aia. nu-i tămâia? Aia. Care? Aia, ălea 4 la rând, de zici că eu orez. Ce mă răzmăi de până cap. Aruncă crucifixul. Fii atent că-ți dau foc la aia și te bagi cu ea. Stai pe loc, Stai cu aia pe loc. Gata, intră în casă, intră. Hai, bagă-te. Bine ești. Du-te în cameră. cuvântat, Doamne, Mamă! Ești prost, găbițule. Du-te în gură! Găbițule! Se deschide ușa! M-a închis! Nu-ți vreau să mă de copil paralizat. Doamne, coaie. M-a omorât. Mor! Happy birthday. Au. Traduce. Cei mai buni rămân ultimii. Țineți minte, prietenași. Au, mor. Hai, bă, că dau Rambo. Parcur. Bă, dracu, s-o plimbă. A, să plimbă căcații. Cei 3 căcați. Hai, bă, că-i dau Rambo. Bă, Tobi, nu mai mișcați ca unul, că te sparg. Mă cac pe mine. Să moară Gianina! Mâncați, ești pula ta. Ho, coaie, sunteți retardați să-mi va pula. Cine mă omoară, mă, să-i curvă? S-a zis? Happy birthday. Bă, da, camera nu mai am nevoie că-i făcui poza. O, bă, nu mai dați cu de asta, că știu că în construcții vreți să lucrați. Aha.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Făcui și misiunile, e păcat să pierd aici. Ei, hai cu aia, sunteți retardați. Ce retardați sunteți, căcaților. Bă, ce căcați. Bun, deci cum o cheamă? Karen Martinez. Asta e șustă, perșustă. Bă, eu o fac pe fraier! Nu mai mă trolați! Că dau outplay. Karen Martinez, give us a sign. Karen Martinez, give us a sign. Karen Martinez, give us a sign. Karen Martinez, are you here? Karen Martinez, give us a sign. Karen Martinez, give us a sign. Bam. Futu-s morții, mătii. Ce faceți, băieții?
Kieran Martinez, give us a sign. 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 Kieran, give us a sign. Kieran Martinez. Kieran Martinez, give us a sign. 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 Nu e cu aia, e Rambo. Mă piși pe ea. Hantu. Și-a mers. Hai, Hantu, hai, Hantu! Puh! Futui mor! Coaie, n-a mișcat nimic în toată casa, nimic! Coaie, și dă poltergeist!